Căutat internațional cu mandat de 3 ani jumate pentru lipsire de libertate. A fost chemat copilul ăsta în instanță, a fost chemat mama lui, a fost chemat oameni numai din bloc de la el. Băi, numai din bloc de la el. Să moară familia mea, care putea să zică. Și a întrebat procurarea în felul următor: domnul procuror, domnilor, vă mențineți declarația, prima declarație? Pe toți i-a întrebat părând 7 martori. Știi ce au zis? Da. L-ați văzut cu pistol în mână? Nu, în instanță. Dar de ce s-a făcut? Dom'le, avea să-i dea lui tata niște bani, că i-a dat foc la mașină. M-am băgat pentru tactul, mă. Să fie bine pentru tactul. Că, auzi, era vai de capul lui pe la pușcărie. Bă, dați banii la țigan. Și auzi, tușetă era pe margine și șopârlă să dea cu pumnul. Ce faci, mă, bast femeia? M-am dus la pușcărie eu, că m-am băgat pe margine pentru voi. Și nu recunoașteți lucrul ăsta. Ce vreți să mai apăreți voi în față? Ce vreți, mă? Bă, ce vreți, mă, pizdelor, că vă auzi? Plângeați în pula mea, că băi, mai muțoiu de Vali. Tu plângeai pentru 3 luni, că te-ai dus 3 luni la pușcărie, mă. Bă, plângeai pentru 3 luni, că erai bun la Disney. Albert, nu mă face să-ți vorbesc urât, te rog eu frumos. Eu te-am simpatizat ca copil pe tine, da? Bă, eu te-am simpatizat ca copil pe tine. Ai înțeles? Eu am fost un domn așa pentru tactul. Nu erați în stare, îți băga pula în gură. Îți băga pula în gură în fața mea și îi spuneam felul următor: băgă-i și pula în gură să-i badă drogat, că stă și cred că se droghează cu ăștia doacă și nu dă un ban în casă. A? Trebuie să-i cumpăr eu pizza și cu alea. A? Și de nervi, lasă că le arăt eu, stai că îi sparg eu televizorul când mă duc în casă. De-aia vă spărgea de 2 ori pe săptămână televizorul în casă. Și îți băga mâna în poșetă și îți fura câte 2-3 milioane să ia mâncare când veneai de la cântări. Băi, nu mă face să vorbesc urât. Băi, familia Simpson. Voi sunteți familia Simpson, mă. Cine mă crede? Păi dacă eu am trăit toată viața mea cu voi. N-avea tact toată viața lui, n-a avut și el 20 de lei în buzunar. Să lua de femeia care avea magazinul lângă non-stop acolo. Să lua de aia că nu-i dădea o sticlă de jitvei. Cine te crede copiii ăștia? Băi, știi care e problema? Ieși, blochează-l de aici. Ieși în pula mea afară. Pentru mine nu stai, ești mecheniști. Tu ești un copil. Ieși în pula mea afară. Și să-mi bag pula toată în familia voastră, care vă mai faceți conturi false, să-mi bag pula toată în familia voastră și de nu mă lăsa în pace. Dă-i fă drum, lasă, să-mi bag pula toată în familia voastră. Marși în pula mea de prăduitor. Păi da, mă, eu sunt prăduitor, mâncați-și pula ta. Că, auzi, voi sunteți căutați de poliție, nu eu. Păi n-aveți, mă, nicio problemă, mă. Ați făcut, băi, Marusică, să moară copiii mei, de n-a făcut un închisor, de n-a făcut și 11 pe mine. Că a bătut și ei toți la buchet în sală, l-a bătut pe unul, ai înțeles? A sărit toți pe el, l-au bătut pe ăla și românul le cerea 30.000. Ca să nu dea 30.000 afară lui omul ăla care l-au bătut, a făcut stropeală pe mine, mâncați-și pula ta pe droguri, ai înțeles? Băgase un văr, un copil de-al lor, hata. Păi eu n-am vrut să vorbesc, Alexe, de ei. Eu n-am vrut, mâncați-și pula ta. Dar atâta timp că mi-a dat 3 ani jumate pe cap și încadrare de 5-12 pe cap și îmi trimite mesaje. Uite, bă, fraților, bă, mâncava-și pula voastră, dă-i Facebook-ul și îmi trimite mesaje că tot ce s-a futut ei în viața asta să spermeze pe copiii mei, în gura copiilor mei. Păi stați, mă, dați-vă în pula mea de aici, că voi nu ați fost șmecheri, că dacă era șmecheri, trebuia să vă bateți dușmanii. Pe Pampalu v-a bătut, v-a îngenunchiat, v-a nenorocit. M-ați băgat între voi la chermeză să bem, și a venit românul cu impresii, vi l-am bătut, vi l-am făcut de boala copiilor pe Pampaluc, ați fugit toți în casă. Știe tot cartierul, știe tot miliția chestia asta. Ați fugit de scandalurile voastre. Ce pula mea mai vreți voi de la mine? Ce vreți voi de la mine? De ce mai intrați voi pe mine? Eu nu deschid subiectul vostru. Am intrat pe aici, fac un spirit de glumă, o caterincă cu X, cu Y. Lăsați-mă dracu în pace, mă. Vedeți-vă, bă, de familia voastră, știu cine sunteți, îmi pare rău că v-am cunoscut și cu asta pe asta. Să-ți dăm muie. Bine cum e, te dăm muie, dă-te pula mea, că știu că sunteți după acolo. Dați-vă în sânge să vă bată pe toți.
Nu, că a rămas la mine trimis. Dai fă așa. Dicta. Auzi, m-a bătut lumea cu toporul în mână. Tu cu noi te pui, e nebunit cu mine, te pui cu sopul, nu te pui că suntem bombe să moară fimea, că nu suntem bombe. În afară că mai avem cunați, mai avem frați, mai avem familie, pe cine pula mea e tu? Că n-ai pe nimeni. Odată ești căcat în gură și ție și lui șobolanca aia unde mănâncă sperma la lume. Pe cine pula mea e, Ești pula în toată familia ta dacă nu-ți mănânc ficații în tine. Mănânci ficații de mine, Vali. Sermine, băi Sermine, tu mănânci ficații de mine, ăla mănâncă ficații de mine. Eu am o întrebare așa pentru voi. Bă, ați avut scandaluri multe în viață voi, mă? Bă, n-ați bătut pe nimeni. Să moară familia mea, n-ați bătut pe nimeni. Când aveați probleme, făceați în felul următor. Dacă, bă, gata, mă. Ai avut probleme, Sermine, auzi, la Brăilă. Am mers, ți le-am reglat, mi-am luat. Haide, mă, hai, mă, peste ei. Țipai ca pizdele. Vali! Vorbești de zmardoială că tu mănânci mie ficații, mâncați și pula ta, tu îmi vii mie, uite aici. Bă, tu mie îmi vii aici. Aici am vii. Vali, mie îmi vii aici. Ți-am bătut toți oamenii care te-au bătut și te-au înjosit pe militarul ăla. Bă, ți-am bătut pe toți oamenii care te-au înjosit și știa șmecherii. Bă, șmecherii. Te-a bătut pampalul pișeama și pe tine. Nu, mai, bă, chiar de... Ți-a dat lumea să mănânci și tu i-ai legat. Pe cine să leg? Pe cine să leg dacă mă duc la pușcărie doar eu? Pe cine pula mea să leg? Voi sunteți toți o familie, vreți să vă scoateți de rușinea cui? Alu Michi, alu Moșene, alu Troancă, că... Bă, puiul ai legat. Pe puiul l-am legat. Păi da, e în libertate, puiul. Păi puiul e în libertate și eu auzi, sunt singurul care mă judec. Puiul i-a dat drumul după 3 ore și eu am stat 7 luni la pușcărie și sunt căutat și pe fapta asta tot internațional din cauza lor. Dați-vă pula mea de aici. Nu bă, că rămâi fără baterie. Bă, frate, știi care era problema? Dacă eu făceam o faptă și eu greșeam pe margine pe alea și mă simțeam că am greșit, spuneam în felul următor: bă, ce pula mea, mă, de ce să suporte lumea consecințe? Nu mă ajută cu nimic, că merge X, Y, că merge cu mine la pușcărie, nu mă ajută cu nimic. Mă duc singur la pușcărie, frate. De ce l-aș băga pe... Dacă eram obraznic față de puiul, când l-a luat pe puiul cu mine, ziceam: bă, puiule, dar ce pula mea vrei să zic când acum eu la procuror? Ce pot să-i zic? Vrei să iau alea? Tac din gură în pula mea să îmi iau și eu am puțin. Am țipat în instanță și, auzi, am jurat procurorul acolo să-ți dea drumul, puiule. Și ți-a dat. A ieșit afară și o filmai pe nevastă mea că i-ai dat 100 de euro să-mi dea și îi spuneai la procuroare: băi, declarați-le, băi, băiatule, fii atent ce spun, să moară familia mea, nu mă faceți cu spume că să moară copiii mei, că mă prinde de noi, îi spun în felul următor la procuroare: vrei să recunosc fapta în totalitate? Da, dăm declarațiile pe care cine m-a băgat la pușcărie și eu îți recunosc în totalitate cum s-a întâmplat pe margine. Și eu vă arăt că vă iau toate declarațiile și vi le arăt. Mie mi le-a arătat. Și vi le pun, uite așa, le postez. Bă, le iau și le pun pe stâlpe și sunteți nebuni la cap. Nu vă mai scoateți, că eu știu de ce vreți să vă scoateți. Vă rușine de Moșene, că vine Moșene seara acolo. Și dacă Moșene e pulă, ce zici? Băi, ne facem de râs. Nu sunteți, mă, pulă. Avem declarațiile. Cine mai ești, mă, știu? Păi, bă, ți-ai pus o poză cu cățelul, mă, luați și cățelul în pulă să-ți iau. Tu ți-ai pus o poză cu cățelul și îi spui de puiul. Ce palea, mă? Auzi, dacă puiul era pulă și eu mă judecam singur în instanță, uite, băi, este ăsta, uite câte alea îmi trimite Vali, care eu ți-am luat apărarea ție, față de toți șmecherii, băi, față de toți șmecherii din cartierul ăla, eu te-am apărat, mă, pe tine, bulangiule. Și știe toți că și Troancă a spus, și Troancă m-a ajutat să-i dea Dumnezeu sănătate când am ajuns la pușcărie eu acum din cauza voastră. Troancă, care e pulă și ridică blocuri în cartierul ăla, mi-a trimis țiganul bani. Până lume, până Răzvan, a dat bani. Băi, dați-l ăla și spune-i că știu tot. Păi nu e normal că Troancă are uși deschise peste tot, că a auzit. Vă rușine de ea.
Dați-vă mă în pula mea de schilozii drecu, de pizde penale care sunteți. Va da foc copilul la mașină. Îmi trimiteați mie vorbe că ai văzut, doar că tu știai. Păi cine v-a zis că va da foc la mașină? Nu eu v-am zis. Țipați ca proști. Păi când pui cine și Vali te-a cunoscut pe tine? Păi când ca puiul și Vali te-a cunoscut pe tine în militar? Păi în militar m-am cunoscut. Eu nu băgam pe nimeni în seamă. Auzi? Bă, nu băgam mă pe nimeni în seamă. Ați înțeles? Eu mă descurcam bine, eu eram om de bani. Auzi, eu îmi făceam 30, 40, 50 de milioane și îmi vedeam de treaba mea. Îmi luam 2 espresso, o sticlă de apă, mă plimbam și eram bine. De când m-am băgat cu zgherțoiul, cu pichinezul de tacto, că toți voi sunteți, că vă face... Bă, voi n-aveți sânge în instalație. Ați înțeles? Voi vă faceți conturi false. Ați înțeles? Noi le deblocăm și se vede e-mail-ul vostru. Ai înțeles că faceți cu aceleași e-mail-uri. Să nu consideri. Și facem și noi scrimuri. Voi mă puneți. Băi, voi puneți pe margine, mă puneți paie pe foc. Dacă eu nu mai pronunț numele vostru, e de unul singur, e doar eu, de ce pula mea vă mai țineți de capul meu? De ce pula mea vă mai țineți de capul meu și nu vă vedeți de treaba voastră?